Salutare tuturor, suntem la Raliul Clujului, iar weekendul acesta vă luăm cu noi. Acum suntem la startul festiv. Aici, pe scurt, toate echipajele vor fi prezentate pe rampa de prezentare. Iar acum câteva ore am avut câteva treceri de antrenament, 5 să fiu mai exact, pe un shakedown. Am reușit să ne găsim ritmul, să ne intrăm în mână. Asta este foarte ok pentru că mâine deja încep probele. Probele sunt destul de lungi, va fi cald, ceea ce ne va face raliul și mai solicitant. Dar ce pot spune, vom lua niște electroliți și o să supraviețuim cumva. O să fie un weekend tare, zic eu, pentru că sunt acasă, probele le știu cât de cât și o să dau tot cea mai bun. Așa că stați cu noi să vedeți ce se întâmplă. Bună dimineața, suntem aici la Cora, la Parcul Service. Ne pornim imediat spre prima buclă, vom avea 3 probe, Tanița, Dângău și Florești, iar mai apoi a doua buclă cu Tanița, Dângău și super specială la Cluj Arena. Urați-ne noroc, vremea deja este destul de caldă, așa că am pregătit hardurile pe mașină, pentru că se vor încinge destul de tare gumele. Ce pot spune? O luăm ușor, creștem și sperăm la o zi cât mai bună. Am auzit că a fost destul de intensă treaba cu reparatul mașinii. Deci aici avem mașina, o să vă prezint ce avem pe aici, schimbătorul foarte esențial, frâna de mână este hidraulică, ceea ce înseamnă dacă o tragi, vine înapoi, blochează dacă o tragi roțile pe spate, aici avem 3 pedale, destul de simplu, volanul, ca și o mașină normală, după cum puteți vedea avem aceste țevi care sunt de protecție în caz de accident și se ne protejează și scaunele sunt foarte sigure, la fel și centurile care sunt centuri din 5 puncte, ceea ce te țin mult mai bine într-un caz de accident. În spate, nu cred că se vede acum, avem căștile și o roată de rezervă pe care o schimbăm în caz de pană sau în caz că se schimbă vremea. Salutare, aici vreau să vă prezint roadbook-ul, care este cumva harta echipajelor între probe și pe probe. Asta este etapa de legătură care ne duce de la Parcul Service, unde suntem acum, la Tarnița, adică prima probă specială. Aici avem nenumărate puncte de reper, semne de circulație, sensuri giratorii care ne conduc către proba specială. Iar da, ce pot spune, fără aceasta n-am putea ajunge niciunde, pentru că noi nu avem navigație la raliuri, avem acest roadbook care ne duce peste tot. Pe stânga, 100. Așa, mă! Pui mei! Minus. Bun. 2 plus. Gaz, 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 gaz. 30, nu de 5 plus. Singurul intruder pe Dănuț Budai pe poziția 6-a. Între timp, Dragoș Tuluc și Relu Hanea aduc primul Suzuki Swift Sport din această competiție, campionii competiției 2025. Dragoș este un elev, este un pilot în lumea campionatului național de raliuri și între toate acestea mai are timp să mai facă și niște filmulețe extrem de educative, motiv pentru care vă invit să-i urmăriți paginile de social media. Ce înseamnă această lume a raliului? Lai, domne! Ușor, ușor! Competiție
Campionii competiției normale la Suzuki în sezonul competițional. Aici poți cu frâna dacă vrei. Nu m-a ajutat. Asta e. Bine. Mai dai o tură? Da, ne mai învârtim o dată. Da, bun, deci am terminat prima zi de la Raliul Clujului. Am avut două bucle, din păcate pe a doua buclă, mașinile, din păcate pe a doua buclă, proba de îngheu a fost anulată din cauza că a fost un accident și nu s-a putut securiza din nou proba. Acum am avut super special la Cluj Arena, chiar a fost ok. Ziua, tot, așa, overall a fost chiar o zi bună. Prima buclă a fost mai așa, mi-am găsit ritmul, nu știu ce. Pe a doua, deci aveam chef să merg și pe când să merg s-a anulat proba. Dar mai avem mâine 3 probe, suntem momentan pe locul 2 la câteva secunde de locul 1, de frații Hanea, să spun. Și da, ce să zic, acum mâncăm și ne odihnim pentru că ne-o cam epuizat ziua de astăzi, cu căldură, cu multe chestii, dar a fost tare. Intrare la barot din dreapta. Hai acum! Hai, accelerează-o! Așa! Am terminat Raliul Clujului, am terminat și bucla de astăzi, 3 probe. A fost, ce să zic, ritmul a fost bun. Da. Cred că a fost cel mai mișto raliu forever pentru că am stat acolo, i-am pișcat de cur unul pe altul. Tu ce părere ai, Mămânzule? Am încercat să merg cât am putut de tare. Sigur pot mai tare, că încă nu sunt unde trebuie, dar indiferent, stau și mă gândesc că acum 5 ani îl învățam pe Dragoș să dicteze pe drumurile pe care astăzi ne-am bătut la 4 secunde după 120 de kilometri. Deci rău nu-i deloc, e chiar foarte bine și mă bucur că pentru evoluția lui. Și eu mă bucur că am cu cine să mă lupt, adică și anul trecut am avut, anul acesta iar am avut, mai ales că a venit acum de la Argeș. Lupta a fost chiar foarte strânsă și mai ales că după 20 de kilometri noi diferența era de o secundă și ceva, deci chiar a fost super tare. Acum, avem festivitatea de premiere. Și ne pregătim de macadam, unde nu te iert. Da, ne pregătim de Sibiu, că aveam 3 săptămâni și... Stai așa că nu e așa. Ești sigur? Păi, la început, sigur că o să luăm bătaie de nu o să înțelegem nimica. În schimb, după, spre final, eu zic că după 2-3 raliuri o să fie altceva. E gata campionatul. Nu are importanță. Important e ceea ce iese la final.
nu? Păi știi de ce nu la Bacău? Ca să nu ții tu bătaie. Ia. Ok, super tare. Asta e cea mai tare. Îmi place cum ai dat-o, dar de sus, din fundul Păi nu, după 3 necăzim, nu știu ce. Da, da, eu trebuie să merg în astea 3 raliuri, nu? Păi da. Dacă ai bani, da. Da. Oricum pe Suzuki o să... Trebuie să vorbim cu șeful, nu știu. Trebuie să ne înțelegem, să negociem puternic. Exact. Hai, stop. We'll be right back.